Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară aici pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina pentru cei care nu mă cunosc și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură pe care eu o fac. Azi voi face o lectură generală pentru luna decembrie a acestui an, așa că, dragilor, cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Capricorn, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Un aspect important, dragii mei, nu uitați faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane, pentru alte energii care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia voastră, cu Zodia Capricorn. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, dragilor, așa cum am făcut și la celelalte zodii, vreau să fac o mică introducere. De ce? Pentru că de curând, mai precis pe 19 noiembrie, am avut un aspect astrologic important pe o lungă perioadă de timp, și anume intrarea lui Pluton în Vărsător. Știu că mulți dintre voi care nu se ocupă foarte mult cu astrologia, voi sunteți o zodie de pământ, dar trebuie să vă spun acest lucru. De ce? Pentru că acest tranzit al lui Pluton în Vărsător ne va afecta pe toți, indiferent de zodie. Este adevărat că fiecare zodie în parte va simți acest efect pe termen lung, aproape 20 de ani va sta în Vărsător. Îl vom resimți într-un mod diferit. De ce? Pentru că ne va afecta o anumită casă astrologică. În cazul vostru, dragilor, avem casa a doua. Acest tranzit al lui Pluton va afecta în special casa a doua. Ce este casa a doua? Aici este surpriza voastră, dragilor. Casa a doua se ocupă de finanțe, de bănuți, de resurse, de ceea ce voi aveți în posesia voastră, da? Care sunt obiectele voastre de valoare sau lucrurile cărora voi le dați o valoare. Bun, până aici, cu ce vine Pluton? Pluton este micul războinic. Mic, dar e de esență tare. De ce? Pentru că vine cu schimbări. Vine cu schimbările. De ce vin? Nu pentru că n-ar avea altceva mai bun de făcut, da? Dacă e să-l personificăm. Dar vine pentru că sunt anumite schimbări care trebuie făcute, mai ales, cel puțin în cazul vostru, dragilor din Capricorn, pe partea asta a finanțelor. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că, probabil, știm că casa a doua este guvernată de către Zodia Taur, care sunteți zodii prietene. De ce? Pentru că sunteți amândouă zodii de pământ, da? Doar că la voi, eu aș zice că ceva se va schimba. Voi, prin natura voastră, ca și zodie, sunteți foarte muncitori, sunteți... cum să spun eu, puneți foarte mult preț pe stabilitatea asta financiară. Sunteți, cred că, cei mai, aș zice eu, din punctul meu de vedere strict personal, sunteți cea mai terenală zodie. Cea mai terenală zodie, de ce? Pentru că cumva vedeți că toate lucrurile din jurul vostru, cumva, și acum, sinceră să fiu, mai ales în vremurile care le trăim, vă dau și dreptate, parcă ce trăim în ziua de astăzi, nu ai bani, nu ai valoare, nu ai nimic, de fapt. Da, asta e societatea în care trăim și voi vă adaptați în funcție de ea foarte bine. Deci la voi stabilitatea materială este un factor super important pentru voi. Faptul că a căzut acest tranzit fix pe această casă a bănuților, asta îmi spune că unii dintre voi, de-a lungul acestei perioade lungi de 20 de ani, cei care mai apucăm, desigur, veți face niște schimbări, în sensul că poate nu o să vă faceți timp și pentru voi. De ce? Zodia Taur, care este gazda voastră, ca să zic așa, în următoarea perioadă, este, cum să spun, vă îndeamnă oarecum să vă și bucurați de munca pe care voi o faceți. Unii dintre voi pur și simplu... poate veți renunța, nu o să mai aveți 2-3 joburi, pur și simplu vă veți canaliza strict pe una, da? Care să vă asigure cumva și plăcerile alea mici ale vieții. Asta înseamnă de fapt schimbare. Schimbare care la final va duce la o transformare.
da, va îmbunătăți stilul de viață, poate, sau vă va îmbunătăți modul în care voi vedeți viața din punctul ăsta de vedere al bănuților și al valorilor, al acelor lucruri cărora voi le dați valoare. Acum, cum să spun eu, poate că nu o să mai fiți atât de înverșunați să țineți cu dinții de anumite lucruri, numai pentru simplu motiv că vă dădeau strict stabilitate. De ce? Pentru că Taurul, gazda voastră, și el la rândul său se desprinde greu de lucruri. Se desprinde greu de lucruri și eu aș spune că aici va fi o provocare, atât pentru, mai ales pentru voi. Pentru că Pluton, de fapt, vine și spune, știți, sunt lucruri la care chiar trebuie să renunți. Pentru că nu-ți mai aduc nimic bun. Și nu trebuie să fii codependent de aceste lucruri care ele, practic, ori și-au făcut menirea, ori nu mai au nicio valoare. Da? Este un îndemn de a schimba modul, da? Modul în care vedeți această latură a posesiunilor și a banilor. Eu aș mai spune că e posibil să puneți accent, dragilor, un pic mai mult în afară de posesiunile bănești, să puneți un pic mai mult accent pe acele posesiuni relaționale. Adică de fapt, cam asta este și scopul acestei tranziții. Acela de a găsi un echilibru între bani și viața sentimentală. Și probabil că aici undeva vor fi luptele, ca să zic așa, în momentul în care voi poate vă veți da seama că aveți nevoie de cineva în viața voastră. Că poate e momentul în care sunt lucruri pe care nu le mai puteți face singuri și vă mai trebuie cineva să vină lângă voi. Da? Adică să nu mai fiți atât de focusați strict pe muncă și pe situație materială. În rest pot apărea schimbări atât pozitive cât și un pic mai negative, dar negative în ce sens? Negative doar dacă voi vă veți opune schimbări. Pluton cu asta vine. Ești de acord să schimbi cu tare lucru? E ok, lucrurile merg fluent. Nu ești de acord? Nu-i problemă, te voi obliga. Și atunci lucrurile vin mai greoi, se întâmplă lucruri destul de negative, dureroase, care ne vor pune piedici. Da? Dar transformarea, indiferent de cum vine ea, va avea loc. Asta e un lucru, depinde de noi. Dacă vrem să o luăm pe calea aia ușoară sau pe calea aia mai grea. Acum, dragii mei, cei care deja sunteți abonați aici pe canal de ceva vreme, știți că la fiecare lună scoatem câte o carte din acest minunat oracol al frunzelor de ceai, câte o carte pentru fiecare săptămână, respectiv fiecare săptămână a lunii decembrie, și să vedem ce vine pentru dragii mei din Capricorn, așa ca un fel de concluzie pentru fiecare săptămână, după care vedem ce ne spune și tarotul. Și încă o carte pentru dragii mei din Capricorn. Bun. Haideți să vedem. Prima săptămână, avem un scaun ocupat. Cineva nou e pe cale să intre în viața ta. Sau poate o vizită neașteptată. Avem Sulița care ne vorbește o inimă frântă. Stați așa un pic. Dragii mei, această suliță ne vorbește despre o suferință, o durere pentru ceva ce nu mai ai.
sau pentru ceva ce simți că îți lipsește. Poate să fie pur și simplu, nu știu, poate niște amintiri să vă dea târcoale în această lună și lucrul ăsta să vă facă să vă simțiți un pic așa răniți sau să vă aducă așa o stare de tristețe, aș spune mai mult, pentru ceva ce nu mai ai, ce nu mai există în viața voastră. În a doua săptămână, în a treia săptămână vreți să vă întâlniți cu prietenii și să petreceți așa niște momente frumoase, iar pe această cale trebuie să vă spun, dragilor, că începând cam din a doua jumătate a lui, chiar aproape de Crăciun, începe zodia voastră. Așa că voi sunteți cei care încheiați anul, dragilor. Eu vă urez tuturor, lăsând la o parte ce o să ne spună cărțile, vă urez tuturor să aveți niște zile de naștere fenomenale, pline de bucurie, pline de prieteni, pline de ce vă doriți voi. Și fie ca această lumină pe care o aduce Crăciunul, pe care o aduc aceste frumoase sărbători de iarnă, să vă lumineze atât sufletele cât și gândurile și mintea și să vă aducă acea înțelepciune și acea bucurie pe care cu toții de multe ori ne-o dorim, mai ales în prag de Crăciun și în prag de an nou. Și fie ca bucuria copiilor, atunci când primesc daruri de Crăciun, să existe și în sufletele voastre. Este cea mai pură bucurie și să fiu cinstită și eu de multe ori îmi doresc să o resimt din când în când. Ultima săptămână, dragilor, ultima săptămână din decembrie vine cu porcușorul. Vine cu porcușorul care ce ne spune? Ai grijă cu lăcomia. Cel puțin așa îmi scrie aici. Eu o să vă spun în felul următor. Fiți generoși. Fiți generoși, exact ceea ce încearcă și acest Pluton să vă aducă aminte, și anume faptul că dacă trebuie să renunțați la anumite lucruri care poate nu le mai folosiți, dar în schimb puteți face un bine altcuiva care nu-l are, de ce să nu o faceți? Este un îndemn, de fapt, această carte de a fi generos. Este, în general, luna lui decembrie este luna în care cu toții, chiar dacă ar trebui să o facem poate pe întreg parcursul anului, din când în când, da? Să încercăm să fim mai buni, mai generoși unii cu alții. Măcar atunci, de Crăciun, știți că e precum cântecul de Crăciun, fii mai bun, da? Tocmai pentru că avem această naștere a Domnului care, așa cum Universul, Dumnezeu, cine vreți voi, ne-a făcut acest frumos cadou tuturor și noi la rândul nostru putem să dăm dovadă de un pic de generozitate. Deci, în ultima săptămână, cărțile te îndeamnă să dai dovadă de acest lucru. Haideți să vedem cu acest minunat pachet de cărți, special pentru luna lui decembrie, pe care l-am achiziționat, pentru că are o tematică foarte interesantă și frumoasă a sărbătorilor de iarnă, a Crăciunului și a anului nou. Haideți să vedem ce vine pentru voi, dragilor, pe plan profesional. Ce vine pe plan profesional? Și avem un 8 de cupe, un 10 de cupe, un 9 de bâte și magul. Dragilor, pe plan profesional, cu acest 8 de cupe, eu aș spune că sunteți într-o stare foarte apatică și de plictiseală la locul de muncă. Cumva parcă vă duceți că trebuie să vă duceți, dar
nu există tragerea aia de inimă. Avem un 10 de cupe, un 10 de cupe care se pare că ești foarte important la locul de muncă. Au încredere mare în tine și cumva e posibil, unii dintre voi care sunteți în așteptarea unui job, unui răspuns referitor la un job, e posibil să primiți un răspuns pozitiv, da? Sau cel puțin jobul pe care voi cumva îl așteptați este un job destul de satisfăcător și cu 9 de bâte aș spune că e posibil să aveți și alți cum să spun eu, și alte persoane care sunt interesate de acest job. Adică să fie vorba de mai multe interviuri, nu numai de al vostru. Faptul că avem magul, asta îmi spune că va trebui să dați dovadă de absolut tot ce vă stă în putere pentru că aveți și sunt mari șanse să-l obțineți, acest job, pentru cei care caută un job. Pentru ceilalți, în schimb, cum am mai spus, acest 10 de cupe vine cu încredere, cu o relație destul de bună la locul de muncă. Faptul că avem acest nou aici, eu aș zice că e posibil să aveți așa mici tensiuni. De ce? E cineva acolo la muncă care cumva poate e invidioasă pe voi, pe postul, pe banii care îi luați voi. Da? Lucruri de genul ăsta care se întâmplă mai ales dacă lucrați într-un colectiv. Faptul că avem magicianul, asta îmi vorbește de îmbunătățiri. Da? Îmbunătățiri și e posibil pe unii dintre voi chiar să vă pască așa o promovare, o avansare către sfârșitul anului. Haideți să vedem cu bănuții cum stați, că asta vă interesează, sunt sigură. Și avem o regină de cupe, care pe partea banilor se pare că ați primit o veste bună. O veste bună pentru a soluționa sau a îmbunătăți, da, și sigur o veți îmbunătăți, o anumită situație financiară. Cu doiul ăsta de cupe aici, aș spune că finanțele luna lui decembrie vor fi echilibrate. Știți cum e, nici mai mult, nici mai puțin, atât cât trebuie. 7 ăsta de bâte. 7 de bâte îmi spune că sunt posibilități de creștere materială, doar că trebuie să gândești pe termen lung și e posibil să, nu știu, ori să primești vreun bonus de la o instituție de stat sau eu aș zice că unii dintre voi, nu știu, vreți să luați legătura cu o anumită persoană pentru a redresa o situație financiară. Da? Și vreți să luați, nu știu, poate să fie, oricine poate purta ori o uniformă, da? Ori are legătură cu instituțiile astea ale statului. Dar în rest, finanțele sunt echilibrate, nu terminați anul, mie cel puțin cărțile asta îmi spun. Da? Eu nu pot să vă spun ce nu văd. Haideți să vedem, pe partea relației, pe partea dragostei, pentru cei care sunteți într-o pereche, indiferent că perechea este oficializată sau nu. Da? Formați un duet. Dragii mei, cei care sunteți într-o pereche, ați avut o perioadă destul de distantă, ca să zic așa, între voi, poate din cauza distanței geografice sau poate pur și simplu pentru că voi ați traversat o perioadă în care ați vrut să stați așa un pic singurele sau poate că pur și simplu ați simțit voi nevoia să vă reculegeți un pic. Faptul că avem un as de cupe aici, asta îmi spune că totuși îmbunătățirea va veni în relația voastră, cumva sentimentele se vor reînnoi și chiar trebuie să vă spun că vă gândiți și la oficializare unii dintre voi.
Dacă sunteți deja căsătoriți cu acte în regulă, atunci vreau să vă spun că această lună pentru voi va avea o conotație și mai mare și mai spirituală, aș spune, pentru că veți petrece împreună aceste tradiții, aceste sărbători sfinte, spirituale, într-o manieră foarte, foarte frumoasă. Avem carul. Unii dintre voi, dragilor, e posibil să faceți anul nou pe alte meleaguri sau să planificați, nu știu, o ieșire undeva în ultima săptămână din decembrie. E posibil să faceți o călătorie cu carul. Asta îmi spune că încet, încet tensiunile astea vor dispărea. Desigur, unii dintre voi sunt ori voi, ori perechea voastră este foarte hotărâtă ca această relație să devină oficial. E ca și cum, dacă e perechea voastră, e ca și cum v-ar spune: eu nu vreau să te pierd pe tine, și ca să fiu mai sigur, exact ca și cum ai zice: dom'le, îmi trebuie un certificat, ceva să dovedesc că mi-aparține și nu mi-o poate lua nimeni. Da, există o hotărâre foarte mare aici, care e posibil să fie ori din partea voastră, ori din partea persoanei voastre de interes. Acum, pentru cei care sunteți singurei, și aici o să încep de acum înainte să fac și această specificație. Persoanele singure sunt persoanele care sunt singure din N motive, din multe motive. Că sunt poate divorțate, că poate sunt văduve, că poate pur și simplu nu și-au găsit încă pe nimeni. Da? Sunt singure, deci nu au acea pereche. Deci în această parte se includ toate persoanele care în momentul respectiv sunt singure, indiferent din ce motiv. Asta pentru că am avut o doamnă care mi-a spus: de ce nu fac pentru văduvi? Rău îmi pare, și eu am fost văduvă la un moment dat, o perioadă destul de lungă de timp. A fost o persoană singură, nu am avut pe nimeni. Da? Deci intru în această categorie. Bun, acest 2 de bâte pentru cei singurei îmi vorbește despre: există cineva, dragilor, există cineva lângă voi căreia voi nu prea acordați foarte multă atenție, dar avem un as de spade care îmi spune așa: ești destul de pregătită să începi o nouă relație. Și avem un 7 de monede care îmi spune în felul următor: sunt șanse mari ca această persoană care este lângă tine și căreia tu nu-i acorzi atenție să fie exact acea persoană pe care tu o cauți, sau acea persoană care să te completeze. Avem un 4 de cupe. Un 4 de cupe care, chiar dacă unii dintre voi, și aici trebuie să facem un pic de lumină. Deci există o persoană lângă voi care este interesată de voi și voi totuși cumva considerați că parcă nu sunteți pregătiți unii dintre voi. De ce? Pentru că avem și acest 4 de cupe care îmi spune: domne, trebuie să mă mai gândesc. De ce? Există ceva în trecutul vostru de care încă nu ați reușit să vă eliberați. Da? Și care este relaționat cu, posibil chiar cu o veche relație. Dar asul de spade îmi spune foarte clar: ești pregătită pentru a avea o nouă relație. Da? Chiar dacă voi stați un pic gânditori așa și știi, da, eu nu sunt, da, eu încă am ceva din trecutul meu care nu reușesc să trec peste. Eu trebuie să vă spun un lucru, într-un mod foarte pragmatic. Trecutul este trecut. Trecutul niciodată nu va avea nimic nou de spus. Pentru că el ce a avut de spus, a spus când era deja un prezent. Da? Așa că trebuie să încercăm, fiecare dintre noi, să nu trăim în acel trecut. Da? Să trăim prezentul pentru a putea să ne, cât de cât, să ne vizualizăm un pic viitor. Haideți să vedem numere angelice pentru voi, dragii mei, din Capricorn. Și avem numărul 16.
avem ori data de 7 decembrie, ori data de 16, data de 12 sau de 24 decembrie și încă o carte și pe urmă le dezbatem și avem numărul maestru 44 care nu se adună, dar nu se face absolut nimic la el, se rămâne așa, care este un mesaj important pe care divinitatea, Dumnezeu, cine vreți voi, Universul, încearcă să ți-l spună. Și chiar voi începe cu acest mesaj, pentru că îmi spune în felul următor: îngerii te îndeamnă să continui pe drumul vieții pe care ai plecat în acest moment, dar cu determinare și cu foarte mare atenție. Iar într-un viitor vei reuși să obții ceva, ceea ce tu îți dorești, o reușită mai mare decât te poți aștepta. De ce? Pentru că sunteți ajutați, sunteți sprijiniți de către univers, de către îngeri, de către divinitate. Acum, revenind la aceste date, am spus 7 decembrie, 16 decembrie, se pare că vor veni situații unde va trebui să-ți folosești mintea destul de curioasă, dar asta îți va permite să descoperi adevăruri importante. Ai o abilitate specială de a percepe sentimentele celorlalți, iar chiar îngerii îți cer cumva să împarți această cunoaștere și în beneficiu altora. Este un îndemn, așa cum bine l-am văzut și cu porcușor acolo, de a fi generos. Simplu. Da? Mai avem de asemenea data de 12 sau data de 24 decembrie, care îmi spune în felul următor: rămâi atentă în acel... rămâi focusat pe ce este cel mai important pentru tine într-un viitor și rămâi optimist pe toată durata acestui drum, pentru că, la fel îți spun, îngerii încearcă să te ghideze în timp ce visele tale vor deveni realitate. Este foarte interesant, dragilor. Este adevărat că acest pachet de cărți, și uite, chiar simt nevoia să vă arăt. Ia să vedem, nu știu, luăm o carte așa. Uite, luăm de exemplu această carte. Deci în toate 3 cărțile se folosește fraza, propoziția: îngerii îți spun. Deci aici avem îngerii îți cer, aici avem îngerii te ghidează, iar aici avem îngerii te susțin. Așa că ce vreți mai mult de atât? Am aici o altă carte, am luat-o așa la întâmplare și vreau să spun că nu apare. Nu apare această frază în care îngerii îți spun, îngerii te îndrumă, îngerii te ghidează. Știți cum e, că în tarot nimic nu este întâmplător și coincidențele nu există. Vă las pe voi să trageți concluziile. Acum haideți să scoatem inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa de-a lungul lunii lui decembrie și e posibil să vă regăsiți chiar și inițialele propriului nume sau prenume. Și avem litera C, litera E, litera R, litera J, litera L, ia să vedem, litera Q, litera A și litera Y. Acum, dragilor, în afară de poate alte zodii care le-am menționat, avem așa. Avem așa. Dragilor, avem în principal zodii posibil de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem de asemenea zodii de care zic eu că predomină.
da, cele de aer. Dar mai putem avea, desigur, zodii de foc, berbec, leu, săgetător sau zodii de cam atât aș spune. Zodii de apă foarte, foarte puțin. Pești, rac sau scorpion. Haideți să vedem care este mesajul cărților pentru voi, dragilor, din zodia Capricorn pentru luna lui decembrie. Și avem: lasă-te purtat de acea pace interioară. Este un îndemn de a-ți cultiva acea pace interioară în liniște, într-un mediu meditativ, în momente meditative, să te focusezi mai mult pe bucurie și pe acel refugiu interior pe care de multe ori ni-l folosim în situații de stres. Poate unii dintre voi vă veți simți așa ca și cum ați avea o vibrație mai înaltă și viața voastră cumva parcă se va resimți și o veți vedea ca pe o... Va fi, cum să zic eu, veți găsi prin meditație, în afară de faptul că îți găsești acea pace interioară, dar parcă vezi viața cu alți ochi. Acum, eu știu că poate mulți dintre voi, mai ales că voi sunteți firi practice, nu știu câți dintre voi vă veți apuca acum să faceți meditații sau să faceți, care nu sunt rele, ele sunt foarte bune, doar că voi, prin natura voastră, timpul la voi e prețios și la voi the time is money, deci nu există. Nu vreau să supăr pe nimeni, vorbesc la modul general vis-a-vis de zodia voastră. Faceți ceea ce vă aduce liniște în interiorul vostru. Este simplu. Că nu faceți meditație și nu faceți kundalini și nu faceți yoga și nu faceți nu știu ce alte modalități de a-ți regăsi acea liniște interioară. Vă place să ascultați o muzică? Ascultați-o. Vă place să dansați? Vă place să ieșiți în mijlocul naturii? Faceți-o. Este modul fiecăruia de a-și recâștiga acea energie interioară și acea liniște, acea pace sufletească. Faceți ceea ce pe voi vă face fericiți, ceea ce vouă va aduce acea energie pozitivă de care fiecare avem nevoie, indiferent de zodia în care ne aflăm. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi, pentru luna lui decembrie. Eu, așa cum am mai spus-o și de-a lungul acestei lecturi, vă doresc un la mulți ani dintr-o sufletul, să petreceți liniștiți, să petreceți cum vă doriți voi. Să fiți mai buni, să fiți mai generoși, așa cum o cer și cărțile, să aveți parte de niște sărbători minunate, pline de dragoste, pline de ce vă doriți voi. Și chiar dacă o să ne mai vedem pe parcursul lunii lui decembrie, nu am cum să nu vă urez toate aceste lucruri minunate, așa cum am făcut-o și la celelalte zodii. Este o lună în care magia există, o lună în care spiritul ăsta al Crăciunului și ne afectează pe toți și ne afectează într-o manieră pozitivă. Așa că fie ca și voi să fiți cuprinși așa de acest spirit atât de fain și atât de frumos și atât de magic al Crăciunului și al anului nou. Bun, dragii mei, până data viitoare când ne vom revedea, nu uitați, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și mai doriți poate să vedeți lecturi de acest gen pentru cei care nu sunteți încă abonați, eu vă invit cu mare drag să vă abonați, nu uitați de like-uri, nu uitați de distribuiri, nu uitați de comentarii și până la următoarea lectură când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc multă energie pozitivă și să fiți iubiți, dragilor.